Nu știu ce dracu e aici. Faci laba cu curul. Dă-te pula mea de aspirină. Papaciu. Mă nervează tare de tot să mă pun la cheia asta. Ia dracu, cheia asta? Da, are Mișto video asta. are pojarul. Îl bași pe YouTube, dragi, să ne vedem și noi? Vezi ce fac. Chiar o să mă bași eu pe YouTube. Acum am audit toți ciobanii. Aaaa, mă, că mai ești. Nu se știe. Nu se șterge, mă. Poți să ștergi fragmente, bucăți. Acum am pula mea audit toți ciobanii. Ce mult am dat. Stă la funcționat pe aici. Zice, aaa, ce frumos. A apărut prima oară pe YouTube. Cum ciobanii mie sunt pula mea. Am văzut un cioban, săgea pula din mers, mergea cu ursul în spate și săgea pula. Auzi, mă, săgea pula, mergea cu ursul în spate. Ce chele belite e asta să mă pula, zici că e coaș de șarpe. Chel de șarpe să mă pula. Ia să vedem așa, mă, dacă. Să se iau. Dar ce nu lași? De ce nu lași? Ca să vadă lumea la ce înălțime ești. Aruncă-te după bloc, te-a drept. Ce fain se vede să-mi bag. Tare. Gata, nu? Ca să fie video mic.